În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cinstite Părinte și dragi credincioși, ne aflăm în a patra duminică a perioadei Triodului, cea care este înainte de lăsatului sec de Postul Mare și în care Biserica prăznuiește sau ne pune înainte izgonirea lui Adam din Rai. Evanghelia care s-a citit astăzi este Evanghelia care ne pregătește pentru perioada postului și care face legătura sau vindecă această rană a izgonirii din Rai. Întâi, cu privire la Evanghelie, ați văzut că ea ne-a prezentat câteva cuvinte din predica de pe munte a Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Și lucrurile esențiale care sunt cunoscute de la facerea lumii, am spune, în toate religiile lumii, Mântuitorul le ia încă o dată și le desăvârșește. El vorbește despre rugăciune, El vorbește despre milostenie, El vorbește despre iertare, lucru care este prezent, de fapt, în toate religiile acestei lumi și care sunt fenomene prezente în viața noastră de zi cu zi. De aceea și Mântuitorul trece prin toate aceste lucruri, le expune încă o dată, dar le înduhovnicește. Și primul lucru cu care începe Evanghelia de azi, se spune că de nu veți ierta oamenilor greșelile lor, nici Tatăl vostru nu vă va ierta greșelile voastre. Aceasta este o completare, de fapt, a rugăciunii Tatălui nostru, pe care Mântuitorul a rostit-o cu puțin timp înainte de să dea această explicație. Deci, aceste cuvinte sunt mai degrabă o explicație la ceea ce se spune în rugăciunea Tatăl nostru și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Prin aceasta se arată faptul că Dumnezeu ne dăruiește iertare atunci când noi dăruim iertare celorlalți. Desigur, Dumnezeu vorbește mai degrabă oarecum în termeni omenești. Nu că El nu ne-ar dărui iertare, așa cum un copil care greșește, îi se frânge inima mamei, a tatălui, adulților, pentru această greșeală și a cere iertare nu este important pentru părinte ca să dăruiască iertare, ci este important pentru copil ca să înțeleagă unde a greșit. Și de aceea și Dumnezeu ne învață această pedagogie și ne spune să iertăm greșelile, nu pentru că El nu ne-ar ierta nouă greșelile noastre, ci pentru că altfel noi nu am avea pace, ci atunci când cineva spunem că ne greșește, noi, de fapt, ne raportăm la o anumită lege pe care Dumnezeu a dat-o, la o lege naturală sau o oarecare ordine a acestei lumi. Însă, toată legea ar trebui să ne conducă la dragoste. Și atunci, orice ar greși cineva, noi ar trebui să iertăm și, așa cum am spus, ca la un copil, să-l ajutăm să iasă din greșeala respectivă. Deci, iertarea are mai degrabă legătură cu dragostea. Noi, prin iertare, primim pace în sufletele noastre. Noi, prin iertare, de fapt, ne dezlegăm de legătura greșită a celuilalt. Prin iertare spunem celuilalt ceea ce ai greșit, aceea cumva nu te determină și nu mă lasă, nu mă influențează pe mine în relația cu tine. Este o foarte frumoasă istorioară în care se spune că un înțelept a văzut un scorpion care se neca într-o baltă și încercând să-l ajute să-l salveze, scorpionul încerca să-l înțepe și iarăși l-a scăpat în baltă. Și tot așa, până când îl vede cineva și spune: măi, omule, vezi că scorpionul vrea să te omoare, lasă-l să moară dacă nu vrea să fie ajutat. Și înțeleptul ia o frunză după aceea și îl pune și salvează și scorpionul și nici el nu se lasă înțepat. Și spune că
nu, e în natura scorpionului să facă răul, dar în natura mea să fac binele. Și nu voi lăsa răul celuilalt să mă transforme și pe mine din bun în rău. De aceea, prin iertare, noi nu lăsăm răutatea celorlalți, răutatea din lume, să ne transforme și pe noi, ci noi trebuie să antrenăm mai degrabă iubirea. Și aceasta este un lucru esențial atunci când ne pornim pe calea postului. Pentru că Mântuitorul vorbește apoi despre post și spune: când postiți, nu fiți triși ca fățarnicii, că își smolesc fețele ca să arate oamenilor că postesc. Adevărat grezi vouă și au primit plata lor. Cum spuneam, Mântuitorul ia învățături general valabile și postul este prezent în absolut toate religiile din lumea aceasta, dar înduhovnicește. Acum vedem că mulți iau alte cuvinte ale Mântuitorului și răstălmăcesc cuvintele postului, căci spune la un moment dat Mântuitorul: nu ceea ce intră, ci ceea ce iese din gură spurcă pe om. Și oamenii răstălmăcesc aceasta și atribuie asupra postului și spun că mâncarea nu este importantă și că, într-adevăr, nu mâncarea sau nemâncarea ne pune înaintea lui Dumnezeu, dar postul, ca efort ascetic, este esențial pentru relația noastră cu Dumnezeu. Noi, prin post, de fapt, ne punem într-o stare de nevoință, ne punem într-o stare de lipsă, în care ne lipsește ceva, în care nu mai suntem compleți, am spune, tocmai pentru a căuta ceea ce ne lipsește cu adevărat, tocmai pentru a ne împlini, de fapt, cu Dumnezeu. Pe de altă parte, vedem că postul reprezintă o nevoință, ceva cumva împotriva naturii noastre, prin care omul își caută viața, de fapt. Dacă iei o fiară și o înfometezi, atunci ea devine și mai agresivă, tocmai pentru a-și prinde prada, tocmai pentru a trăi, tocmai pentru a supraviețui. Prin această stare de nevoință, omul își descoperă fiara din sine, își descoperă de fapt starea la care este, se descoperă pe sine dacă este chiar așa de bun pe cât crede. Și atunci, la fel, iarăși, se răstălmăcește câteodată postul și spune că decât să faci nu știu ce, să fii mai nervos sau alte lucruri, mai degrabă nu mai postești. Din contră, cum spuneam, prin aceasta se arată starea la care suntem cu adevărați și prin aceasta ne smerim, sau ar trebui să ne smerim, să cerem harul lui Dumnezeu, să ne întărim în rugăciune pentru a deveni ca Dumnezeu. Deci ne punem într-o stare de nevoință tocmai pentru a vedea starea la care suntem și prin aceasta, prin smerenie, să ne rugăm mai intens. Pentru că înainte de aceste cuvinte, în Evanghelia care s-a citit ieri, Mântuitorul vorbește și despre rugăciune. Și rugăciunea adevărată este cea care se face cu post și cu smerenie. Și atunci când suntem flămânzi, când suntem în nevoință, când suntem în neputință, când suntem într-o lipsă, atunci ar trebui să ne smerim mai tare și să ne rugăm mai intens pentru a-L primi pe Dumnezeu. Pe de altă parte, vedem că Mântuitorul spune să nu facem lucrurile acestea înaintea oamenilor. Nu că ar fi interzis ca ceilalți să vadă modul nostru de viețuire, însă Mântuitorul ne împiedică cumva sau ne spune să avem grijă să nu fim fariseici, să nu ne mândrim pentru faptele noastre, să nu căutăm răsplata de la cei din jur, pentru că mulți se arată că postesc, se arată că merg la biserică, se arată că fac ceva bun, dar de fapt nu se schimbă și tot răi rămân în inima lor. De aceea Mântuitorul arată că schimbarea esențială este cea din inima noastră, trebuie să se petreacă în inima noastră ca noi să devenim buni. În ultimele cuvinte ale Evangheliei care s-a citit astăzi, Mântuitorul ne spune și despre faptul că nu trebuie să adunăm comori
pe pământ, unde molia și rugina le strică și furii le fură. Acolo unde este comoara noastră, acolo este și inima noastră. Noi suntem trup și suflet și trupul este la fel de important ca și sufletul, dar vedem că mulți prețuiesc mai mult cele materiale. Și oarecum este normal în lumea aceasta să dăm mai multă importanță trupului, pentru că totul trăim în trup. Dar și ceea ce se duhovnicește, noi trăim tot în trup. De aceea este foarte important ca în primul rând să dăm prioritate lui Dumnezeu în trupul nostru, deci să facem cele duhovnicești în trupul nostru și vedeți că în Biserica Ortodoxă mai ales, noi suntem foarte antrenați, trupeștem și noi sărutăm icoanele, noi folosim tămâie, avem icoane, ne desfătăm ochii cu cele dumnezeiești, am spune, facem metanii, postim, tot trupul nostru este implicat în cunoașterea lui Dumnezeu, pentru că fără de trup nu există cunoașterea lui Dumnezeu, fără de trup nu există adevărata iubire. Așa cum spune românul că dragostea trece prin stomac, în sensul că dragostea trece prin trup și atunci trupul nostru este parte esențială a relației noastre cu Dumnezeu. Și de aceea să punem comoara noastră să fie în împărăția lui Dumnezeu. Rugina este cea care întunecă strălucirea faptelor bune prin mândrie. Deci se referă în mod duhovnicește la mândria pe care ruginește de multe ori faptele noastre cele bune atunci când noi le facem spre laudă, atunci când noi le facem doar pentru a arăta celorlalți că noi am fi mai buni. Molia este invidia care de multe ori la fel găurește faptele noastre cele bune, ceea ce ar trebui noi să facem bun. Și trebuie să fim atenți la lucrurile acestea, la mândria care poate deturna faptele noastre bune și la faptul că de multe ori din invidie ne abținem la a face ceva sau din contră stâlcim faptele bune ale aproapelui. Comoara noastră trebuie să fie în inima noastră. Comoara noastră trebuie să fie gândul către Dumnezeu, trebuie să fie atenția îndreptată către Dumnezeu, rugăciunea noastră în interiorul inimii noastre. Sipetul inimii este trupul nostru. Știți că în povești, în filmele acestea mai fantastice, este mereu un balaur care păzește comoara. Da? Acela este diavolul care vrea să împiedice pe Dumnezeu să intre în inima omului sau invers, să împiedice pe om, să-L descopere pe Dumnezeu, de fapt, în inima sa. De aceea noi, tot ceea ce facem în biserică, tot efortul nostru, este pentru a ne găsi adevărata comoară, pentru a-L găsi pe Dumnezeu în inima noastră. Dragi credincioși, cum spuneam la început, astăzi prăznuim ieșirea lui Adam din rai. Dumnezeu nu l-a creat pe om spre neputință, spre necaz, spre durere. Tot necazul, toată durerea din lumea aceasta nu este dorită Dumnezeu și nu a fost creația lui Dumnezeu. Aceasta este însă urmarea păcatului. Aceasta este urmarea îndepărtării față de Dumnezeu. Pentru că din 3 motive noi nu suntem în rai, din 3 motive noi nu ne putem bucura de dragostea lui Dumnezeu. Dragostea lui Dumnezeu care, ca orice părinte, se dă cu totul pentru copilul său, dăruiește tot ce are, tot ceea ce este copilului său. Și acesta este de fapt Dumnezeu. Însă omul ratează lucrurile acestea, cum spuneam, din 3 motive. În primul rând, omul ratează aceasta din neascultare. Adam nu a ascultat porunca lui Dumnezeu și atunci s-a înfructat din fructul oprit. Deci prin neascultare noi ne ratăm existența, prin neascultare noi de fapt suferim cu adevărat. Prin necredință noi la fel tindem mai degrabă spre păcat decât spre ceea ce vrea Dumnezeu. Acesta este al doilea lucru, pentru că Adam nu a crezut în cuvântul lui Dumnezeu, în ceea ce a spus Dumnezeu, că atunci când va mânca din fructul oprit, va muri.
El, de fapt, n-a crezut în iubirea atot desăvârșită a lui Dumnezeu. A crezut că Dumnezeu îi ascunde ceva, oprește ceva de la el, este ceva ce Dumnezeu nu vrea să-i dea. O diferențiere, am spune, între el și Dumnezeu. Însă aceasta iarăși este ispita diavolului, pentru că Dumnezeu se dă cu totul omului. Și vedem în icoana Învierii, care ne arată în Biserica Ortodoxă, icoana Învierii este icoana pogorârii lui Iisus în iad, pentru că atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât s-a coborât pe pământ și a spus omului: uite că îmi dau viața pentru tine. Eu dacă ca Dumnezeu aș putea să mor, eu mor pentru tine. Și atunci Mântuitorul a murit pentru păcatele noastre și a dat viața pentru noi și vedem că, desigur, că n-a putut să moară, ci a înviat împreună cu Adam și l-a tras de mână și a arătat: aceasta este iubirea mea, aceasta este iubirea mea față de tine. Și de aceea, cum spuneam, această necredință a omului în iubirea desăvârșită a lui Dumnezeu îl face de multe ori să întindă mâna spre păcat. Ca și în ziua de azi, mulți încearcă să-și bucure sufletul cu plăceri mai mici sau mai mari, cu păcate mai mici sau mai mari, decât să-L caute cu adevărat pe Dumnezeu. Și poate cel mai greșit în atitudinea omului, pe care am văzut-o și la Adam, al treilea lucru este nepocăința. Atunci când omul nu își recunoaște păcatul, atunci când omul nu își recunoaște greșeala, nu încearcă să se schimbe și să revină la Dumnezeu. Și de fapt, prin această pocăință, i s-au închis ușile raiului lui Adam, prin această nepocăință se închide ușa raiului pentru fiecare dintre noi. Pentru că pocăința tocmai aceasta înseamnă întoarcerea la Dumnezeu, ascultarea de Dumnezeu și credința cu adevărat în iubirea desăvârșită a lui Dumnezeu, care ne vrea mereu binele, care ne iubește cu adevărat și ne vrea să creștem la statura mărimii Lui. Ne vrea să fim ca El, Dumnezei după har, lângă Dumnezeu. Să ne ajute bunul Dumnezeu ca și noi să trăim postul acesta ca asceză, ca antrenament în adevărată ascultare de Dumnezeu, să cunoaștem prin pocăință adevărata iubire a lui Dumnezeu, toate spre slava Preasfintei Treimi, spre mântuirea noastră. Amin.